Bună dimineața, prieteni dragi! Trăița cu povești, data aceasta pleacă în deplasare. Nu aici aproape, ci până în Serbia. O să mergem acolo să vizităm un oraș frumos, să spunem povești. Alături de mine se află și Miha. Ciao, Miha! Miha, prietena noastră. Nu știu dacă am apucat să vă spun, dar noi suntem Magia Cuvântului și organizăm, știți voi, festival de povești. În toamnă vă așteptăm cu toții să veniți la noi și chiar la aceste povești unde noi deja filmăm acolo emisiunile. Sunt Georgiana, prietena voastră, prietena tuturor copiilor. Aștept în continuare să vă am alături pentru o oră de poveste, nu aici, și până în Serbia la Vârșeț. Ciao! Prieteni dragi, am ajuns la Vârșeț în Serbia și acum urmează să mergem la consulatul român. Acolo este un domn minunat, căruia ne se adresăm cu excelență, care este consulul României, consulul românilor din Serbia, de aici din Vârșeț. Haideți să-l cunoaștem! Orașul de sub cetate este unul din cele mai bătrâne orașe din Voievodina. Este cunoscut faptul că numele Vârșeț este de origine slavă. Se amintește pentru prima dată în anul 1427 cu numele Podrșcan, ce ar însemna sub deal. Mai târziu a dispărut prefixul pod și a fost adăugată terminația șaț. Și în felul acesta am primit numele Vârșeț, adică Vârșeț. Totuși, istoria lui are rădăcini departe în trecut. Cetatea domnește deasupra orașului și reprezintă simbolul acestuia. Ea domină pe panorama orașului. Se istorisesc multe legende despre apariția ei și despre motivele pentru care a fost folosită. Există povești misterioase despre ce ascundea cetatea. Așa, se povestește că acolo trăiește fiica fermecată a împăratului în formă de șarpe, iar pe cap are o coroniță de aur presărată cu pietre scumpe. Ea apare odată în 100 de ani pentru a fi răscumpărată. După o altă legendă, în cetate trăia Sfânta Cecilia, care se preocupa de destinul vârșețenilor, protejați ei. Ea iese în timpuri nefaste și plutește prin aer deasupra orașului, înconjurându-l cu o plasă pentru ca această mizerie amenințătoare să nu poată să-i facă rău. Așa deci, în anul 1763, a oprit ca Vârșețul să fie afectat de ciumă, care a făcut ravagii în învecinatul Pavliș, un alt oraș în apropiere. Dar să ne întoarcem totuși la izvoarele istorice. Chiar în jurul cetății și sub ea a fost întemeiată prima așezare care a crescut în orașul din ziua de astăzi. Castelul de pe dealul Vârșețului probabil a fost ridicat în primele decenii ale secolului XV, când devine posesiunea despotului Ștefan Lazarevici, care, printre multe alte proprietăți, în cadrul contractului pentru recunoașterea supremației regelui maghiar, primește și castelul din Vârșeț ca un cadou din partea regelui maghiar Sigismund. În realitate, cetatea făcea parte dintr-o fortificație mai mare, dintr-un castel și reprezintă turn de apărare, numit donjonul. Demolarea cetății a început în 1701, când, conform ordinelor păcii de la Karlovici, cetatea a trebuit să fie permanent incapacitată. Cele mai vechi mărturii despre popularea teritoriului Vârșețului și împrejurimile lui sunt descoperiri din epoca de piatră timpurie, dar și din faza ei finală. Tot Banatul acesta, unde este și orașul Vârșeț, a fost de fapt teritoriul românesc. De aceea ne aflăm aici, într-o comunitate foarte mare de români. Vom merge mai departe, într-o școală românească. Ei, mai facem una și cu mai facem una gaz. Este nu poți să zici că aveam puțin până la sigur, o chestie. Hai să mergem.
Ne aflăm, dragii mei, la Muzeul Farmaciei. Da. Ja može. Može, vrem, hvala. Evo ovako, ja ću da vas pozdravim u svoje ime, imate prevodioca ili? Ja ću da im pričam. I u ime ovog grada i da vam kažem gde se nalazite. Da sam utan mele orašta. Nalazite se u prvoj i na rumunskom kako je dobar dan. Nazivam. La revedere, buona notte, mulțumesc. Acesta este muzeul de artă și ați văzut și o mică expoziție de numismatică, de monede, iar acum o să vedem și puțin o galerie de istorie. Aceasta este partea de istorie a secolului XIX, tot din Serbia.
Biserica Ortodoxă Românească, numită Sfânta Salvare, a fost construită în 1913. În mare parte inspirată din arhitectura sacrală bizantină, reprezintă un exemplu tipic al ideilor neoromantismului, elaborată după planurile arhitectului Dimitrie Boitaru. De data aceasta ne aflăm la școala românească din Vârșeț și alături de mine sunt niște copilași foarte frumoși și, după cum ați văzut, și foarte talentați, care au spus povești. V-au plăcut poveștile? Da! Și șoarele v-au plăcut? Da! Să nu uitați, dragii mei, întotdeauna, cum spune și Miha, prietena mea foarte dragă, atunci când vă săturați de calculator și tablete și alte lucruri de genul ăsta, să puneți mâna pe o carte și să citiți. Și acești copilași frumoși sunt alături de mine și vreau să se și prezinte. Ia uitați-vă acolo așa la cameră, spune cum te cheamă pe tine? Gabriela, Gabriela? Cezar, Ștefan, Denis, Maria, Alexandru, Andrei, Andrei? Teodora, Simona, Adrian, Ștefan. Cristi. A fost odată ca niciodată, că de n-ar fi, păi sigur nu s-ar povesti, un om pe nume Stan Bolovan. Și hai să facem o înțelegere. Ori de câte ori eu spun Stan, tot publicul o să zică Bolovan. De acord? De acord. Și, dragii mei, Stan Bolovan avea o femeie și erau tare, tare bucuroși. Aveau o casă, nici prea mare, nici prea mică. Aveau animale pe lângă casă, nu puține, dar nici multe. Aveau ce găsi pe lângă casa omului. Oi, Uite, o pătine.
Păsări, altceva. Oi. Ce anume, găște, poftim. Și broaște. Altceva? Oi. Oi, Vaci. vaci, Capre. ia zi. Găini, capre. Și? Cocoș. Cocoș. Câini. Aveau de toate, rațe și pisici. Aveau de toate. Dar femeia lui Stan era tare mâhnită. Și stătea ea într-un colț și era tot timpul supărată și ofta. Și-a venit Stan și a zis, măi, muiere, măi, ce ești așa tristă? Că iată că avem de toate. Avem o casă, avem animale, ce-ți lipsește? Ei, măi, stare, dacă ai ști tu că cea mai mare bucurie a omului nu-i să aibă o casă și animale, ci să aibă copii. Că bucurie mai mare nu există pentru om decât să aibă un copilaș, 2, 3, cu tot Dumnezeu, pe lângă casa omului. Și s-a gândit și Stan, meditativ așa, bolovan. Și a zis așa, ai dreptate, măi muiere, asta ne lipsește. Ce bine ar fi să avem și noi un copilaș pe lângă noi. Dragii mei, pe atunci, pentru că oamenii erau foarte buni la suflet, Dumnezeu și cu Sfântul Petru se plimba pe pământ. Și într-o zi a bătut și la ușa lui Stan și l-a primit frumos omul nostru. I-a pus ștergar curat, pâine proaspătă și caldă, gem făcut în casă, o brânzică bună și proaspătă. Și apoi i-au pus o cameră la dispoziție, o cameră care mirosea busuioc și aia somie și a margarete și a lăcrămioare. Era atât de frumos și așa de bine s-a odihnit și Dumnezeu și Sfântul Petru, încât a doua zi când au plecat, a zis Sfântul Petru, Doamne, hai să-i dăm omului ăsta ceva în dar, că tare e bun e și omenos cu noi. Și Dumnezeu a spus, ce crezi că vrea oare? Păi ce, hai să-l întrebăm pe el, Doamne. Iar Dumnezeu a zis, Stane! Ce-ți dorești tu cel mai mult? Și Stan s-a gândit și a zis, Doamne, mi-aș dori copii. Ești sigur, Stane? Da, Doamne. Ești sigur, sigur? Da, Doamne. Și, dragii mei, pe când pleca Dumnezeu cu Sfântul Petru de la el, ce să vedeți? În casa lui, nu 10, nu 20, nu 50, 100 de copii! Aoleu, când a văzut Stan! Așa, cu bolovan, așa, cu atitudine, mă rog! Când a văzut Stan! Și cu mânuțele așa! Așa! Câți copii are? Vai de mine, dar cu ce se hrănească? Bucurie la mare, cum de nu? Dar au început tuturor să le fie foame. Tati, dăm de mâncare! Mami, mi-e foame! Tati, nu mai răde, dăm de mâncare! Mami, dăm de mâncare, Mami, mi-e foame! Dăm de mâncare, Tati, dăm de mâncare! Și, dragii mei, ce să facă săracii oameni? I-a zis femeia lui Stan. Acum, omule, te duce în lume să faci rost de bani. Cum să hrănim atâția copii? Și a plecat omul nostru, dragii mei, departe, să găsească ceva de mâncare, un loc de muncă, să-și cumpere de toate. Și a mers departe, departe, până acolo unde se întâlnește ceea ce este cu ceea ce nu este. Și acolo, dragii mei, a întâlnit un cioban. Și stătea ciubota lui și se uita la oi. Face și voi ca oile. Eu sunt ciobanul, voi oile. Îmi permite atâta lucru. Deci l-am greșit. Și, dragii mei, când a venit Stan, mai cu viață, a zis, omule bun, ia, și ești așa de trist, ce te supără? Stan, dacă ai ști tu că în fiecare noapte vine un zmeu și în fura a treia parte din oi ne duce lui muma sa, căci că se scalde lapte că scapă de riduri, dar tot zbârcită e. S-a gândit omul și a zis, ia stai așa, dacă eu te scap de zmeu, îmi dai mie a treia parte din oi? Bucuros, numai să mă scap de el. Zis și făcut. Ia că s-a apropia noaptea
Și se apropia și zmeul nostru. Când fac un pas, voi vă clătinați, da? Și venea de la depărtare, more și negru. Și când l-am văzut Stan, a băgat mâna în traistă, a scos o bucată de brânză și a zis: stai! Vezi tu aici piatra asta? Dacă o storc odată, iese apă din ea. Când a auzit zmeul acasă, a zis: da, să te văd. Și atât i-a trebuit. A băgat repede mâna Stan. În traistă a scos o bucată mai mare de brânză și a stors-o de a ieșit tot zero din ea. Când a văzut una ca asta, zmeul repede a luat o piatră, una, oricare, la întâmplare, a luat una și când odată a strâns-o bine în palmă, praf și pulbere. Cum să scoți apă din piatră seacă? Dar iată că omul a reușit. Speriat meu zice: să nu mă omor bine, să nu mă omor. Te duc la noi acasă, în lumea șmeilor, să nu mă omor bine. Atât a așteptat Stan. S-a dus în lumea smeilor de desubt. Acolo știți că timpul trece altfel. Și l-a dus până la casa smeoaicei. Acolo era fum, liane, sunete. Și Stan se apropia cu zmeul de casa lui. Și când a văzut-o în poartă pe smeoaică: cine e asta? Mami, ăsta e mai puternic decât mine și îi om. Eu zic să luăm la noi un alb pe simbrie. Bine? Da? Zice că e mai bun ca noi, mai puternică? Ia bine, hai să te văd. Ia uite aici, vezi buzduganul ăsta mare? Ia-l, te rog frumos, și aruncă-l cât poză departe. Hai, repede! Când a văzut Stan buzduganul, ce să vă spun, dragii mei, enorm! De la peretele ăla până la peretele celălalt. Vă dați seama, dita mai buzduganul, cum să pună mâna pe el, că el era un biet om. Și a zis: Doamne, dă-mi gândul cel bun, cum să fac? Și tot rugându-se el așa, ia că-i dă Dumnezeu gândul cel bun. Și se uită la buzdugan, se uită la lună, iar se uită la buzdugan, iar la lună. Ce faci? De ce te uiți așa? De ce? Păi, eu mă gândesc așa, Smole. Așteptăm să treacă luna și în urmă l-arunc. Dar de ce? Să-l arunci acum, bine? Smole, eu l-arunc. Dar dacă l-arunc, îl arunc așa departe, că până la lună ajunge și acolo rămâne. Vrei să-l pierzi? Vai de mine, să nu faci asta, bine, lasă că l-arunc eu. Nu, dacă trebuie. Nu, lasă. Dacă trebuie, asta este. Lasă. Nu, dacă trebuie, mă apuc. Nu, lasă că-l arunc eu, nu mă lasă, bine? Bine, fie. Și uite așa, dragii mei, zmeul aruncă în locul lui buzduganul cât colo de departe. Și așa trece de prima probă. Și este luat cu simbrie pentru un an. Dar în lumea zmeilor, un an înseamnă 3 zile pe tărâmul oamenilor. Și acolo a stat el pentru un sac mare de aur. Dar timpul trecea. Și într-o zi zmeoaica îi zice așa: auzi, eu zic că ar trebui acum tu, zmeule, cu Stan. Bolovan. Deci, Stan. Așa. Puteți face și cu mânuțele. Așa. Și, dragii mei, azi așa: ia tu burduful ăsta, adică niște pântece mari de bivol, da? Ca și niște saci, niște pielnițe, să le umpleți toate cu apă, că n-au chisete. Așa. Și s-au dus. Doar că zmeul, dragii mei, căra în față 5 burdufuri goale pe o spinare, 6 pe cealaltă și nu avea nicio treabă. Și în spate stăm. Dacă mai putea, un singur burduf și ăla goluț. Dar nu-l vedea, că zmeul era în față.
Când au ajuns la fântână, arbosul zmeu turna apa repede și lega repede un burduf, altul în plac și punea lângă. Și Stan stătea. Ce să facă? Doamne, dă-mi gândul cel bun, cum să fac, cum să scap? Dacă o vedea că nu sunt vretnic, o să zic că e clar, ăsta e om și îl omorâm sau mai degrabă îl mănâncă. Și tot se ruga așa, Doamne, Doamne, dă-mi gândul cel bun. Și iată că de Dumnezeu gândul cel bun. Și ia un băț și începe să facă cerculețe în jurul fântânii. Și cerculețe, iată că se face șanțul tot mai mare, de jur împrejurul fântânii. De ce faci asta? De ce? Păi, zmeule, eu am zis așa, decât să ne tot chinuim cu 1, 2, 10 burdufuri, mai bine să făm un șanț de jur împrejurul fântânii și o luăm pe toată cu noi! Să nu faci asta bine, că e fântâna lui Bunu. Bunu a săpat-o. Zmeu, dacă trebuie. Nu faci asta. Dacă trebuie. Nu. Dacă trebuie, fac. Nu lasă, care eu toate 12 burdufuri, să nu faci asta. Bine. Stan? Ce bine! Ce să zic? Fiecare tu! Și uite așa, dragii mei, scapă Stan și de isprava asta. Și zmeul că era 6 burdufuri pe o parte, 6 pe cealaltă și în spate al nostru om liniștit venea către casă. Dar timpul trecea. Uite așa repede. Și se făcuse un an, iar noaptea, pe ascuns, scripțuraita și zmeul discutau în bucătărie. Auzi, știi ce zic eu? Când el doarme mai bine la noapte, te duci cu buzduganul cel mare și când doarme mai bine, îi spargi țeasta în două. Ai înțeles? Mami, dar nu o să-l doară. Tu te-am spus! Ei, dragii mei, Stan! Ascultase tot. Și înainte să vină zmeul în cameră, a luat o covată, adică un lichead din lemn, da? Cu fund așa oval, l-a pus în locul lui în pat, a pus repede peste pătura, s-a băgat sub pat și a ascultat. Alo? S-a apropiat încet de patul lui Stan. Și-a ridicat dita mai buzduganul și a spart patul în două. A doua zi dimineață, la micul dejun, mâncau. Ceau, prietenul meu. Mâncau toți lapte din oile acela care le fura, da? Și cu fulgi forța smeiesc. Mânca zmeul. Zmeuaică. Și când mâncau ei mai bine, se deschide ușa. Neața, oamenii ăsta, zmeilor! Mami, ăsta e viu. E viu. Taci că văd. Neața bună! Neața bună și vouă! Ați dormit bine? Că eu am dormit tare bine azi noapte. Auzi ce zice? S-a dormit bine. Da. Nu te-a lovit nimic în cap? Parcă ceva o musculiță m-a pișcat de frunte, dar n-am simțit mai nimic. Auzi ce zice? Mami! Taci că aud! Mai stane! Ia că da! A venit timpul să pleci, ia că s-a făcut anul și hai! Ia-ți sacul de aur, mai pleacă! Du-te de aici! Să ne lași în pace! Dar, dragii mei,
Stan Bolovan. ar fi plecat cu bucurie, dar cum să care el dita mai sacul de aur singur, că era un biet om. Ce să zică, Doamne, Doamne, dă-mi gândul ce... Eu rămân aici. Eu mai stau cu voi. Cam sunteți dragi, mie-mi place aici cu voi, așa de bine mă simt. Rămân aici. Nu, lasă, nu, du-te, mai bine du-te. Nu, că sunteți dragi și sunteți scumpi inimii mele. Rămân cu voi. Nu, lasă, nu, du-te. Nu vreau, nu pot, nu mă lasă inima. Auzi, te ajută să mai pleacă. Bine fie. Și iată că pleacă Stan Bolovan. și în spatele lui Smeul îi căra sacul de aur. Și când se apropiau tot mai mult de casă, deja veniseră pe tărâmul oamenilor, se gândea Stan. Bolovan. Doamne, când o să vadă că eu am 100 de copii, o să-și dea seama că sunt un biet om. Cum să fac? Ajută-mă, Doamne! Și iată că în timp ce el se ruga și se apropiau tot mai tare de casă, știți jocul țară vremostaș? Știți? Când ne țin tot așa de mânuțe? Așa, în linie. Așa stăteau toți copiii lui Stan. 100 de copii, numai că nu se țineau de mânuțe, ci aveau o furculiță și un cuțit în mână și vedeau spre ei zicând: ne e foame! De-a mâncat și carne de zmeu! Când a auzit una ca asta, zmeul, vai de mine! A lăsat cât colo sacul de aur și dus a fost pentru totdeauna. Și uite așa, dragii mei, Stan s-a făcut cu un sac de aur și cu oile primite în dar, că l-a scăpat de zmeu pe cioban, da? Și-a trăit fericit cu femeia și cei 100 de copii. Pentru că Dumnezeu când îți dă cu amândouă mâinile. Și-am încălecat cășar și v-am spus povestea așa. Uita! Jocul se numește Elefantul. Lăsăm mânuțele jos și jucăm elefantul. Dacă vreți, puteți să participați și voi. De asta se întâmplă. Deci, tâmplarul... Bun. Începem povestea noastră și numărăm toți în următoarea inversă. 5, 4, 3, 2, 1 și... A fost odată... Niciodată? Nu, spune tu, descrie eu. Zic mai departe cine se mă bine. Deci nu mergi mai departe, bine? A fost odată... Ca niciodată. Un... Tâmplar făbâit. Care, cum se numea? Ce? Mihai. Și tâmplarul Mihai, ce făcea el toată ziua? Așa. Și ce construia? O casă. Construia o casă. Și într-o zi... Ce s-a întâmplat? Când a ajuns în fața casei, a apărut... Cine? Un zmeu. Un zmeu, super! Și ce a spus zmeul? Te voi mânca! Și așa, și ca să dau o voi transforma într-o buburuză, super! Și atunci, tâmplarul Mihai ce a zis? Ce a zis? S-a lăsat așa cu una cu două? Nu! Ce a zis? Nu o să mă mănânci tu, deci ca să ne-am luat să faci buburuză. Eu am să te învei! Și-a luat repede și-a construit niște arme și-a construit el din ele. Sabie și mai ce? Arc și... Suliță și... Mai ce? Și un par. Și le-a luat pe toate, s-a întâlnit cu zmeul și... S-au luptat. Așa, și cum s-a luptat ei? Să vă văd, așa, așa, bun, am venit, se duce. Bun, până când zmeul Dar pentru a pierit. Și tâmplarul Mihai, ce s-a întâmplat cu el? S-a câștigat, așa a câștigat și... Ia zi. a trăit frumos până la sfârșitul vieții. Până nu vă întâlneți. Bun, perfect. Și acum hai să vă spunem, până mânuțele așa în șolduri. Hai că suntem trămâni românii. Și facem așa toți mândri, da? Și-a mâncă, lecat, oșa și v-am spus povestea așa. Prima, da? Hai, și acum 2, 3 și...
Și-am încălecat coșa și v-am spus povestea așa. Iuita! Se pun hârtia în așa de scris mai de mult. Așa era. Un titlu de poveste. Spiridușul vesel. Altceva? Zâna zorilor. Poftim? Cea mai vestită meserie? Croitorul și cum? Croitorul? Există deja, descriem povești care nu s-au scris. A fost dată ca niciodată un om pe nume Mirel. Și Mirel era un om foarte, foarte bun, foarte, foarte înțelept și iubea foarte, foarte mult copii. Și crescând el mare, așa, s-a făcut, bineînțeles, iubind mult copiii și iubind să citească, s-a făcut un învățător. Și era foarte, foarte, foarte aspru cu copiii. Dar în același timp era și bun și blând și mânghia pe fiecare în parte. Îi mânghia atât și mânghia. Așa. Și mânghia pe copilași. Și, dragii mei, învățătorul nostru pe nume Mirel, într-o zi stătea el sprijinit de un stâlp, cu fața spre priveliștea de afară și se gândea. Și se gândea. Doamne, cât se mai gândea! Și până când, într-un timp, i-a venit o idee. Și a venit, așa! Și atunci a dat fuguța repede la soția lui, care și era învățătoare. Și care făcea de mâncare. Și care făcea de mâncare în bucătărie. Împărtea mâncare. Și i-a spus către ea, i-a spus, draga mea, cred că am găsit rostul vieții mele. Ia zi, draga mea, cred că am găsit rostul vieții mele. Și învățătoarea, care ținea o mână în șold și cu cealaltă împărtea în mâncare, a zis, ia zi, măi, omule. Ia zi, măi. Și atunci, bucuros, nevoie mare, în picioare, sunt drepți. Nu se sprijina, că era foarte stăpân pe el. Așa, a zis, eu voi pleca prin lume. Da, el a zis, două puncte. Eu voi pleca prin lume. Eu voi pleca prin lume. Și atunci, soția a spus, bine, omule, du-te. Bine, omule, du-te. Și a plecat mai departe ea în bucătărie să-și facă treaba, înapoi, și el a plecat prin lume. Și tot mergând așa, s-a întâlnit la un moment dat cu un bătrân înțelept, care venea din partea cealaltă. Și venea și mergea încetuț, încet, mai încet. Și a plecat rău. Învățător stătea acolo liniștit. A plecat, mai a plecat, mai jos. Și mai jos. Învățătorule, mai gândește-te odată, că așa frumos te-ai gândit. Bun. Și când s-au întâlnit cei doi, amândoi s-au mirat și au spus amândoi s-au speriat. Nu foarte tare. Și atunci bătrânul înțeles l-a luat de umăr și l-a dus așa frumos așa în față și a spus, Vrei să știi care e secretul fericirii? și înțeles și învățătorul a spus, da! Și atunci bătrânul i-a spus, du-te mai departe prin lume. Du-te mai departe prin lume. Și a plecat mai departe bătrânul înțelept, la el înapoi, și mai departe învățătorul. Și mergea. Și până când s-au întâlnit cu două fete. Și fetele două se certau. Veneau așa în față. Și se certau și se stimulau așa. Dar nu se loveau, nu se certau. Și când a ajuns înțeleptul în fața lor, le-a spus, fetelor, de ce vă certați? Și atunci amândouă a spus, vrem să știm care e mai frumoasă! Și atunci învățătorul s-a gândit. Nu s-a gândit. N-a spus și-a gândit, nu mai a gândit. Și la un moment dat a spus, eu cred că nu trebuie să vă certați. Eu cred că fiecare este frumoasă în felul ei. Eu cred că
fiecare este frumoasă în felul ei. Și atunci fetele două și-au dat seama că au greșit și s-au împăcat. Și s-au îmbrățișat. Și au rămas cele mai bune prietene și i-au mulțumit și învățătorului. Mulțumesc! Și învățătorul a spus cu plăcere. Și el a plecat mai departe, fericit de acasă, și învățătorul a plecat mai departe, tot încercând să găsească secretul fericirii. Până când s-a întâlnit cu un mic bursucel. Bursucelul îmi place mie, Bursulino. Și Bursulino s-a uitat așa, foarte, foarte atent la învățător. Și a întrebat, învățătorul, fiind înțelept, nu s-a speriat. Și a zis, ce-i cu tine la noi în pădure? Ce-i cu tine la noi în pădure? Și învățătorul a spus, ne aflăm într-o pădure? Ne aflăm într-o pădure. Și a început să se uite într-o parte și în cealaltă. Era într-o pădure fermecată și fiecare pom era extraordinar. Chiar pomul pe care îl strângea acum în brațe era tot din aur. Și s-a uitat la vai, ce minunăție! Bursulino s-a uitat la el, obișnuit cu atâta aur. Și mâncând el niște mure, mânca niște mure. Mânca și mânca și mânca. Și a spus învățătorului, ți-e foame? Foame? Și învățătorul a zis, da. Și a venit repede și a mâncat din pălmuța lui Bursulino. Deșert. Așa, și a mâncat și a mâncat. Nu n-avea papuci. Nu știu cum s-a întâmplat. Că papucii lui căzură. Ce păcat, ce păcat. Căci era cu o alesătură fără leac de timitură. Ce păcat. Căștile auzind cum zbiară, aulea papucii mei! Într-un suflet alergare și întrebau mirate, ce? Am rămas în geagă scanul. Pregubar de patrului, iată-mă acum anul, ce să fac acum să mănânc fără ei? Haideți torcii noștri babe, să-i căltăm pe râu acum. Repede notând din labe cârbul tot pe râu trecut. I-ai găsit? Surată, ce nu trebuie așa și tu? Toate apoi strigau deodată. Bate papuste să-i bate liceu. Mara înteamnă totul mare, dar papuci așa. Și-a sâmbă și la vară, până ce le-o dă de gos. Iar pescanul merge bine, face cruci și ține post. Nu-i găsești, sărac de mine, ia te scut să vezi tu bine lucru prost. Bravo! Așa, repede. Bun! Până au ajuns pe pământ. Dar dragii mei, repede, prințul nostru, Cezar, a scos repede harta. Ridicați-mi picioare. 20 de pași de furnică în față. Stop! Și acum la dreapta, 3 pași de merg. Stop! Și acum în spate, 3 pași de rac. Și acum săriți de sus de 2 ori. 1, 2. Și acum învârtiți-vă de 3 ori. 1, 2, 3. Stai, nu pare rău, am greșit. Era în partea cealaltă. Ziceți și voi, oh, Georgi! Oh, Georgi! Vă rog să mă iertați. Haideți, și partea cealaltă. 1, 2, 3. Bun, și acum mersul pitic
nuntă. De 2 ori ca și o gâscă. Și odată hotărât ca și leul, tot pe tine te întreb că leu? Tigru. Fioros. Fioros, da, mulțumesc. Ca și un leu fioros. Odată și... Ce să vedeți? Într-un fiș în fața lor, hai de mine. Un cufăr, dă-mi-ți aminte. Așa, un cufăr, vrei să nu? Ca și cufăr. Mare, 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 plin de... de praf. Și de pânză de paianțe. Și când au deschis cutia, ce credeți că era înăuntru? Aur. Și argint. Și mai ce? Diamante. Diamant. Rubin. Ciocolată. Ai grijă. Ce mai? Ce mai era înăuntru? Coroane. Coroane. Și Bronz. bronz. Bijuterii. Bijuterii. Rubine, smaralde. Nu era nimic. Cum? Cum? Au spus toți, uite-te, și tu mirat, așa. Așa. Bun, nu cu toată fața, mai puțin așa. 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 Bun. Și voi la fel de treci. Exact. Cum adică? Am făcut așa de mult drum pentru o comoară, un cufăr gol? Cum vine asta? Și-au plecat triști și supărați acasă. Hai după mine. Așa. Și s-au dus acasă, s-au împățișat în fața regelui, Maria ta. Așa, și voi? Și tu, chiar că ești prinț, așa, bun. Și a zis, nu înțelegem nimic. Am făcut așa de mult drum. Era că face să murim de foame, de sete. Pentru ce? Pentru o comoară goală, un cufăr gol, cum vine asta? Și regele a zis, dragii mei, dar voi l-ați găsit comoara. Unde? Unde era? Că nu n-am văzut-o. Păi voi sunteți comoara. Voi sunteți comoara și prietenia care vă leagă. Pentru că atunci când ați fost la necaz, ați avut un prieten care să vă ajute. Și atunci prințul nostru Cezar și-a dat seama că este foarte bogat, pentru că are foarte mulți prieteni adevărați. Și-am încălecat pe oșa și v-am spus povestea așa. Aceasta a fost, dragii mei, întâlnirea de astăzi cu acești copii minunați și cu școala românească din Vârșeț, din Serbia. Sper că v-ați bucurat, pentru că și ei s-au bucurat și eu m-am bucurat enorm de mult să fiu alături de ei și să spunem povești și să creăm împreună poveștile acestea frumoase. Să nu uitați, dragii mei, povestea asta are un rol extraordinar în educația noastră și exact cum am vorbit și cu ei, important este să ne înconjurăm de prieteni adevărați, să facem fapte bune și acestea ne vor da cu adevărat cheia fericirii. Mulțumesc frumos Centrului de Limba Engleză Helen Doron pentru că ne este alături, de asemenea Centrului de Limba Germană Hansel și Gretel, Florăriei Crinițarini și Patiseriei și Cofetăriei Prăjituri de Atantisanda. Până data viitoare, nu uitați!